Bună ziua, dragi prieteni! Avem azi o deosebită plăcere să luăm un interviu unui bun prieten de-a meu și nu doar atât, domnul Radu Veion din București, un alt monument al columbofiliei române. Și o să trecem cu Nea Radu așa ușor un pic și prin istoric și prin rezultatele lui. El ne-a desfăcut aici o parte din revistele pe care le are și în care apare în poze. Mai bine, Naradule, ți-ai mai adus aminte de vremurile? Chiar ca așa. De vremurile. De cât timp concurezi porumbei? Din 1972. Din 72. Da. În 75 am luat cupele de la Sibiu, locul 1, cum erau înainte vaze care sunt acolo prezentate. Da, Apoi, și acum ne-am întors tot la un fel de vaze, dar îți dă sticlă acum. Da, acum tot ce vedeți aici sunt numai pe țară, cupe pe țară. Pe club n-am primit pentru că erau foarte multe și le spuneam ca banii care le dă pe cupe să-i bage în fondul clubului. Am înțeles. Pentru că nu aveam unde să le Și țiu. de la Rapid, de acolo de când ai jucat la Rapid? Nu, acolo e viața mea, Rapid. Am jucat la Rapid, am jucat la Gloria Buzău, în divizia A. Deci un sportiv adevărat pe toate planurile. Și din 92 sau 93 la Uniune? În 94. În 94, așa. 94, Petruța parcă a fost da. mai repede. Petruța, da, a fost în 92 sau 93. Au trecut ani mulți. Cum s-a schimbat columbofilia? S-a schimbat anii ăștia, fenomenal. din 72 până în 2002. Fenomenal. Mi-amintesc că am fost trimis la Giurgiu ca delegat. Eram tânăr, aveam 20 și ceva de ani, ca să văd concursul. Concursul cum era? Era un singur ceas pe Giurgiu și îl ținea la restaurant. Și toți fugeau cu biciclete pe jos, cu plovele în mână. Și le băgau acolo, stăteau la rând, că veneau mai mulți, câte 2-3. Și stăteau la rând, băga plova, trăgea ceasul. Erau ceasurile alea junior, am început cu junior, apoi STB-ul, Benzicul în carcasă de plastic și pe urmă au venit ceasurile Diamant, Bricon și până ziua de azi. Eu am avut ceasurile mecanice plus de prima dată am luat Diamant, iar după Diamant ceasul de 1000 de euro Basic. Benzing, Cu trape care l-am și acum. Deci pentru cei mai tineri care nici nu-și pot imagina cum ar fi să fugă cu clema. Doamne, ce... Când am văzut, am rămas în centrul perplex. Satului, în centrul orașului, da, unde să fie la un restaurant. ceas. Acolo era restaurant, masă, erau da. mai fericiți totuși. Era mai la centru, mai la centru. Da, și erau multe condiții rele, adică erau cleme de cauciuc, am început cu cleme de aluminiu, apoi inele de aluminiu, care se făceau la Prahova, de un particular. Pe urmă am reușit la Asperlach să intrăm să luăm inele. Și nu să luăm multe inele, deci erau membri mai puțini față de acum, că sunt fenomenal de mulți. Înainte luam 50.000 de inele pentru tot sezonul. Că aici am deja un registru de când m-am ocupat de inele, că acum am dat de el, din 2008. Din 2008 toate seriile de pe fiecare județ, da. până pe 2017. Toate sunt. Uitați, chiar câte inele să luau, dacă ai notat acolo la urmă, în 2008? Nu. În 2008, vă spun imediat, 500 de mii... Uite aici. Sau stai în continuare. 584 de mii, până aici ajunsesem. 550.000 de inele. Da, 550.000, cam în jur de 600.000 s-au adus. Și le aduceam cu puf, de la Asperla cu avion. Dacă chiar am fost la dânsul și ne-a povestit.
Chiar Da. astăzi ne-a povestit cu banii cum a trecut frontiera. Hai de capul nostru, și cu banii, și cu unde dormeam, când mergeam la FCI, la doamna Onz, că era secretară, stăteam și noi la hotel și nu ne permiteam să cheltuim banii federației. Stăteam amândoi într-o cameră, într-un pod. Ne povestiți și de asta. Da, și ne dormeam amândoi în pat și la un moment dat cu piciorul peste mine. Bă, ce faci, bă? Bă, zice, așa sunt obișnuit cu pufuleasa. Da, ca să... Cu Da, pufuleasa. cu pufuleasa, el așa îi spune. Da, am fost la Natural, de acolo am luat eu porumbei și de acolo cu el am fost și am luat mulți porumbei. Pe urmă am luat de la Pete Manders cu Cosmin și cu Și au Milan. început să meargă de la natural? Ce De la Natural, toți care i-am campioni naționali, de la Natural Dar au știu fost. că ai o poveste cum ai ales porumbei cu neapuf. Poți să o pui Da, sau nu? Da, pot să o spun. Pot să o spun, de ce să nu o spun? El era mai strângător, și nu prea cunoștea la porumbei. Când ne-am dus acolo să luăm, m-a dus să pun mâna pe o femeie de asta de aramă, care dacă pui mâna pe ea în centrul orașului de la Bruxelles, e bine, sănătate, ai noroc. Da, și mamă, și eu eram și lovit la picior, că mă opărisem la picior și, bă, Neile, zic, hai să bem o bere, că nu mai puteam de sete. Băi, zice, uite, acolo, la grădina aia, avea niște halbe de alea, când le-am văzut, am înnebunit. Și zic, hai, Neile, zice, bă, zice, e scump aici. Lasă-mă că dau eu. Ne-am dus, am băut 2 beri de alea, mamă, s-a dus la casa suflet. Zice, hai că dau și eu când venim de la Natural, când luăm porumbei. Am luat porumbei, frumos, i-am băgat în burduf și am venit, mă oprește cu taxiul, mă oprește la o alimentară. Și ia de la alimentară 2 sticle, de la 2 litri de bere. Și bă, păi eu pe sticlele astea am dat cât am dat pe o halbă de bere de acolo. Și am ajuns acolo. Acum hai să-i împărțim. Că noi când am făcut comanda, m-a întrebat, bă, Neluță, ce iei? Bă, Neile, iau 2 de Catrice, 2 de Varil, 2 de... Iau și eu. 2 de aia, 2 de aia, 2 de aia. Acum eu, mai bandit, ce am zis, mă, hai să-i împărțim. Am pus bere și băgam mâna în burduf. Nu se vedeau porumbei. Și îl simțeam la mână. Și când îl vedeam că e slab și e înalt în carenă așa, ăsta e al meu, Neelie. Nu, e al meu. E al meu. Bine, hai. Mai băgam mâna, zice, gata, zic, ăsta e al ta, dar era bun. Și nu, ia-l tu pe ăsta. Și uite, așa mi-am luat o grămadă de porumbei ca lumea. Și a luat și el, că erau, îți dai seama. Și de acolo, din porumbei ăștia, am ieșit cu 307 ăsta care are 22 de ani